Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Un eveniment mult așteptat s-a produs în sfârșit în lumea revistelor. Celebrul model și actriță Sila Turcoglu și-a rupt tăcerea și a făcut declarații despre unele dintre acuzații. Declarațiile Sila Turcoglu, în care a afirmat că imaginile sunt montaje, nu sunt reale, au avut ecou larg atât în rândul mass media, cât și în rândul fanilor. Numele Sila Turcoglu începuse să fie menționat cu o serie de afirmații scandaloase în ultimele zile. Câteva imagini și mesaje private de la Sila Turcoglu au ieșit la iveală pe rețelele de socializare și în presa revistei. După aceste acuzații, Sila Turcoglu a rămas tăcută, dar a simțit în sfârșit nevoia să facă o declarație. Într-o declarație scrisă către presă, Sila Turcoglu a declarat că imaginile apărute au fost puse în scenă și nu reflectă adevărul. În declarația sa, el a afirmat: imaginile și știrile care circulă pe diverse platforme de socializare și tabloide în ultimele zile sunt complet false. Persoanele și mesajele care apar în acele imagini nu mi aparțin. Aș dori să declar că imaginile create și acuzațiile nefondate mă deranjează pe mine și pe cercul meu apropiat. Nu s-a putut stabili cu claritate originea acuzațiilor care circulă pe rețelele de socializare și în presa tabloidă. Totuși, după declarația Sila Turcoglu, a devenit clar că aceste imagini sunt un montaj și nu reflectă adevărul. Această afirmație a Sila Turcoglu a avut un ecou larg în lumea revistelor. Reviste, ziare și site-uri web au inclus declarația Sila Turcoglu cu privire la aceste acuzații în titlurile lor. Cu toate acestea, mass media continuă să investigeze originea acestor acuzații și modul în care au apărut. Declarația Sila Turcoglu a atras atenția pe scară largă și pe rețelele de socializare. În timp ce fanii au postat mesaje de sprijin pentru Sila Turcoglu, unii au împărtășit și mesaje în care afirmă că acuzațiile nu reflectă adevărul. Conturile de socializare ale Sila Turcoglu au primit și mii de comentarii și mesaje de susținere în urma acestor declarații. Faptul că Sila Turcoglu a ieșit în prim plan cu aceste acuzații poate să fie afectat și relațiile din cercul său apropiat. Familia, prietenii și partenerii de afaceri ai Sila Turcoglu încearcă să-l ajute prin acest proces, trimițându-i mesaje de sprijin. Este curios modul în care Sila Turcoglu va urma un drum în carieră după aceste acuzații. Deși se așteaptă ca Sila Turcoglu să participe la noi proiecte și să se concentreze pe cariera sa, efectele unor astfel de acuzații sunt încă incerte. Faptul că Sila Turcoglu iese în prim plan cu aceste acuzații îi poate afecta atât viața personală, cât și cariera. Cu toate acestea, declarația Sila Turcoglu și afirmația sa clară că acuzațiile sunt o fabricație ridică speranțe că va depăși acest proces. Este important ca presa tabloidă să acționeze responsabil în fața acestor tipuri de acuzații. Publicarea acuzațiilor fără a investiga veridicitatea acestora și obținerea de informații din surse adecvate riscă să afecteze reputația oamenilor. Răspândirea necontrolată a acuzațiilor, a știrilor false și a imaginilor în scenă care circulă pe rețelele de socializare poate afecta reputația oamenilor. Prin urmare, este important ca utilizatorii rețelelor sociale să fie atenți la acest tip de conținut. Declarația Sila Turcoglu, care i-a rupt tăcerea, a avut un ecou larg în lumea revistelor. Declarația Sila Turcoglu că imaginile au fost puse în scenă și nu sunt reale a scos la iveală informații clare că acuzațiile nu reflectau adevărul. Cu toate acestea, instituțiile media și platformele de social media continuă să investigheze sursa și veridicitatea unor astfel de afirmații. De ce ar trebui să o lase să plece? Ea este așa și ei o vor, și când femeia potrivită este lângă ei o cumpără, o trădează și o vinde. Ceea ce vor ei este ceea ce primesc, ea este mai bună, dar așa e, nu-i convine.
dar ei vor o femeie la fel de nepoliticos ca Melissa. Halil Ibrahim, care iubește să bea, ar trebui să o repare, să lase societatea să fie a noastră de acum înainte, să se bucure de asta, să se distrugă mai bine și nu merită asta. Pentru că ea este la fel ca el. Melissa, de aceea e bine că s-au căsătorit cât mai repede. Astfel, el nu ar putea câștiga popularitate în detrimentul puterii sale, pentru că o lega constant de puterea pe care ea nu o merita, ci de puterea pe care o merita cu adevărat. Dragi prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragi noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fii la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali.